Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. Astăzi vom testa și explora partea electronică a unui bec LED RGB de la Tuya, având control prin Bluetooth. Aceasta este cutia cu care a venit. Becul este în interior. Acesta. Să vedem cum se numește. Nu scrie modelul. Aici apare TBA60. Și în altă parte, model XLD Wi-Fi BLE linie A19 A60. Nu prea are logică. Da, e un bec controlat prin Bluetooth RGB, având și lumină albă, rece și caldă. Avem și un mic manual în interior, o foaie. Practic în mai multe limbi, unde scrie în engleză, pe spate cred. Da, am găsit în engleză. Aici, așa arată becul, ce scrie pe el, BLE, asta e varianta Bluetooth, 15W, RGB, CW. Se alimentează între 220 și 240 de volți, 50-60 Hz, cu fason G27. Pentru a controla acest bec LED, trebuie să avem instalată una dintre cele două aplicații, Smart Life sau Tuya. Pornim LED-ul, becul LED, numai că a fost conectat înainte la telefonul meu. Așa că trebuie să-l resetăm acum. Trebuie de mai multe ori până începe să clipească. Gata. Deschidem aplicația Smart Life. Așteptăm. Pe plus. Teoretic trebuie să-l vadă automat. Că Bluetooth-ul este activat. Dacă nu, intrăm aici și Light Source. Confirm. Și ar trebui să se conecteze. Hai că am reușit până la urmă. Atenție, nu se poate în ambele aplicații simultan. Denumirea dispozitivului este RGB CCT 8002. O să mai scad luminositatea, expunerea, e prea puternică, așa. Și aici este becul LED. Pornim. Oprim. Prin Bluetooth răspundem un pic mai reluare. Aici e lumina rece, caldă, neutră și caldă. Neutră, rece, caldă. Color în zona asta, roșu, albastru, verde. Și astea sunt cam toate culorile. În cameră se vede diferit. Să văd dacă pot să... Nu, din păcate nu pot. Orice aș face în cameră e diferit. Nu pot să vă arăt exact cum arată, dar să știți că arată destul de bine. E ok. Dar nu distingeți voi albastru respectiv. Nu, din păcate nu pot să... Singura chestie e că nu pare să fie chiar de 15W în niciun caz. Ca și pâlpâie, cumva. Da. Cred că acel condensator de filtrare e mic, trebuie un pic mai mare. Cu ochii liberi e în regulă, dar numai în cameră se vede așa. Și nu răspunde imediat, uitați. Trebuie să-i dau drumul ca să răspundă. Okay. Vedeți? Trebuie să-i dau drumul ca să răspundă. Trecem pe color și scădem luminositate, poate așa se vede mai bine. Nu, se vede complet diferit în cameră. Roșu e un pic spălăcit, verde la fel, albastru se vede bine. Să măsurăm și puterea, să vedem, vedem pe alb, lumină rece. Da, chiar e lumină rece, e bine. Apăl pe în cameră, în fine. Să vedem cât consumă, 231 de volți avem tensiune aici, cu aproximație. Da, aici e puterea, 6,5W lumina rece, 6W, da, 6,5 undeva pe acolo, neutră, lumina neutră, 9W, deci nu se apropie de 15W așa cum spune, lumină caldă, 6,5W, să dăm pe color, ce putere aici, nu se schimbă? Un moment, hai să dăm pe cele 3 culori, roșu, 3W, verde, tot 3W, albastru, 3W. Deci pe fiecare culoare avem 3W.
Dacă dădem pe centru 8,5W, 7,5. Dar ăsta este teoretic alb adunând toate cele 3 culori. Dar bineînțeles că avem LED-uri separate pentru. Probabil, asta simt eu că ar fi, pe alb cald, lumină caldă, lumină neutră și lumină rece. Parcă așa simți eu că are LED-uri separate. Să vedem și partea electronică. De fapt se deschide foarte ușor. Nu m-am așteptat. Cam aceasta este. Până la urmă, pentru a vedea mai bine componentele de pe acest backLED, am pus microscopul. Aici se alimentează la rețea, neutru, N și L. Se vede că avem și un rezistor pe poză fuzibilă, pe poză de protecție, o puntere de soare, scrie pe aia MB, parcă 0F, ceva gen. Observați un cristal de quartz de 16 MHz. Sub această chestie slot, sigur e acel condensator de filtraj, condensator ceramic. Integratul din zona asta scrie pe el TY2062. Foarte probabil, așa am găsit și pe internet, dar nu am găsit data sheet-ului. Catalogul e de negăsit. Pare să fie un buck convertor, un coborător de tensiune pentru a alimenta Bluetooth-ul. O să-l vedeți puțin mai târziu. Semn că există și un inductor lângă. Scrie pe inductor 102, adică de 1 mH. Da, acela este inductor. Să încerc să vă arăt și integratul ăsta, dar nu văd scrisul de pe el. Vedeți? Am căutat după codurile astea, nu am găsit. Poate nu am insistat eu bine. Și după spusele unuia de pe internet, de pe un site, și că pare ar fi controllerul Bluetooth, partea Bluetooth. Unde avem și antena, trebuie să avem și o antenă pe lângă. Stați că e în partea stângă. Da, vedeți? Aici este o antenă. Această chestie metalică. Și avem mai departe un alt integrat, să pun invers. Gata, îl vedeți bine acum. Ăsta TY01058 ar fi controllerul pentru LED-uri. Ăsta e LED albastru, verde, roșu, cred că asta e lumină alb, lumină caldă. Și celălalt, unde e mă? Sau nu? Nu mai știu exact care între ele. Cred că asta e lumină rece. Da, e lumină rece și lumină caldă. Foarte probabil. Hai să numărăm așa. Păi sunt câte 4, cu siguranță sub aceeași capsulă sunt mai multe LED-uri. Să-i spunem LED, deși e impropriu. 4 verzi, 4 roșii, 4 albastre. Albastre sunt astea transparente. Și celelalte pare să fie câte 8. 8 cu 8. Lumină alb rece, alb cald. Aceasta este toată electronica montajului. Ce coduri avem pe aici? XQ18514. Mai avem alte coduri? Aha, da, uite. SD, liniuță A60, liniuță L. Și 2025-05-27. Ăsta cu siguranță, aproape sigur sunt că este data proiectării cablajului. Că și eu mai fac așa când proiectez un cablaj, un PCB. Ce uita, să nu uit. Văzusem un condensator interesant pe aici, ceramic. Exact, l-am văzut, că nu vreau să închei partea asta din clip fără să vi-l arăt. Îl vedeți? Este un condensator ceramic, dar având corpul mai albicios. Condensatoarele ceramice mai sus. Din ce am înțeles, în funcție de culoarea lor, acele condensatoare ceramice sunt de o anumită valoare, nu? Poate îmi spuneți voi în comentarii. Foarte interesant, arată mișto la alb. Dacă tot l-am desfăcut, aș vrea să mai fac încă ceva. O să trebuiască să scad expunerea. Ce urât face. Așa. Și o să schimbăm lumină neutră. Să vedeți cum se aprind LED-urile respective. Bun. Lumină neutră. Lumină rece. Lumină caldă. Trecem pe color. Roșu. Da. Verde. Și albastru, bineînțeles. Trecem înapoi pe alb. Chiar îmi pare rău că clipocește. O să schimb acel, sigur e de la acel condensator de filtrare. Cel puțin așa cred eu. Hai să vedem și acel condensator de filtrare. Avem un șurub. Dar nu știu ce prinde el acolo. Dar totul și-l deșurubăm pentru orice eventualitate. Da, sfăte, mă.
Am reușit. Gata. Și practic ăsta nu prinde mai nimic. Nu înțeleg de ce e pus. N-are nicio logică. Condensatorul de filtrare, de cât e de 6,8 microfarazi. Destul de măricel. Am de 10, dar diferență mare nu o să fie. Eu am, da, e de 10. Îl desfacem să punem unul de 10 dacă tot am la valoare respectivă. Și am lăbărțat chestiile alea ca să pot să-l desfac. Și aici și la fel. Gata, trebuie să iasă. Gata. Al meu e mai mare. Avem grijă la plus și la minus. Plus, minus. Așa. Vedeți cât contează condensatorul de filtrare? Foarte mult. Hai să schimb pe lumină rece. Mai clipește nițel, dar nu așa de mult ca înainte. Dacă scad luminozitatea, nu mai clipește așa de mult. Să spunem către 50%. Și către 100%. 100%? Da. Lumină caldă. Neutră. La neutră nu face așa. Bizar. Da, valoare mai mare la acel condensator de filtrare nu am decât de 10 microfarazi. Hai în încheiere să măsurăm și acel condensator electrolitic. Mai exact acesta pe care l-am scos. Sunvica. Nu am auzit de... Ce denumiri bizare. Hai să-l măsurăm. E de 5,78 microfarazi, SR de 7,25, 7,2 ohmi. Și cam aici se termină clipul de față privind prezentarea acestui bec LED RGB de la Tuya. Dacă v-a plăcut clipul acesta, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!